asta nu mi-ajunge. Auzi, băi, hamstere, mai lasă-mă să termin și o salata asta. Haide că, bă, dar nu mai suport. De azi dimineață, pe toate posturile, nu văd decât înmormântarea lui Baban. M-au nebunit, frate. Mă mir că n-au dat-o și pe Disney Channel. Ce vrei, pupăză, dacă asta face audiență? Morții parașutele și mahalagii. Tu de ce crezi că transmitea Zero TV live din cimitir? Pentru că românul e avid de amănunte sinistre. Da? Și cum nu mai există domnul Dan să le satisfacă nevoia de informație morbidă, că de s-a dus la studii, caută săracii pe alte canale. Nu zici că asta e super idee de afacere? Că a rămas o nișă din piața de televiziune goală. O să lansez un post de televiziune care o să transmită numai mormântări. 24 din 24 și o să-i spun Funerar TV. Și o să te închidă și pe tine ca pe Zero TV. Pe ăla nu l-au închis pentru că transmiteam mormântări. Da, pentru ce? Pentru că nu le rupea fafâr morților. Dar noi o să rupem. O să ne plătească din viață dacă vor să se vadă la televizor pe ultimul drum. Și dacă vrea mortul, sau, mă rog, viitorul mort, transmitem pachet complet. Adică cu priveghi, cu bocitoare, cu pomana de după, cu deschidere de testament, scandal între moștenitori. Unde e cazul? Tot acum. O să rupem audiențele. Și, bineînțeles, facturi la greu. Ferească Dumnezeu! Ce are, mă? Șeful, e adevărat ce au zis ăștia dimineața la știri? Ce a zis Poponesule? Căci că vrea să folosească agenți chelioși pe interseții. Căci că ei retorizați de la natură și o să-i vază șoferii de la depărtare și astfel se elimină riscul de accidentări. Nu mi-a dat accelerat. De ce, mă? De la cu 2 clase. Hai că te găsești, ce draci, că eu pe tine te-am făcut chelios, mă, nu te-am făcut incult prost, prostul dracu. Și dacă vrei să știi, te-am ridicat în zlăb, că mai nou chelia se poartă, e la modă, ești fancy trendy. Hai dă-te moașta. Și prostia e fancy trendy, bă. N-ai văzut că... Băi, gata, încetați să nu fie fancy trendy caseria. Păi dacă aia... Gata, Gheorete. Ce voiai să mă întreb, Poponesule? Că m-a întrerupt. Dacă e adevărat ce au zis ăștia, că ministerul vrea să angajeze vreo 600 de agenți noi ca să facă față la valul de imigranți. Încă n-am ajuns la Ministerul Poponesule, dar dacă au zis ăia la știri, înseamnă că e adevărat, că ăia nu mint, nu? Dar de ce râdeți, mă, că asta e o veste foarte bună? Înseamnă că putem să facem și noi angajări. Ce te-ai plictisit de muncă și vrei să-ți angajezi niște sclavi? Nu, șeful, dar m-am gândit că dacă acum Sofica nu mai e printre noi... Păi de-te dracu! Tu faci o micica moartă că te găsește toți dracii! Nu mai e secție, băi, gaiță știrbăcești. Ce mă? Putem să angajăm și noi niște agente, ca să nu creadă lumea că suntem o secție de misogini, că n-avem nicio tipă printre noi, nu? Păi asta nu e ideea rea. Stai să auză Teo, să vezi idee rea atunci. Băi, Teo nu este geloasă ca țărâncuța ta. Țărâncuț, șeful, îi scopul de să Liniște! Băi, liniște! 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 V-am zis că nu e o idee rea. Și am și pe cine să aduc. În locul lui Sofica, șefă? Adică post pe post? Ca să nu-i se observe lipsa la centru. Șef! Eu-ți fac picioare, vrei, și mă opun categoric, uite așa, mă pun în contra orice ar fi, că m-am săturat de incompetente. Vine toate bașoadele, voite pe la ochi, cu topuri cui, râde stânga, râde dreapta, flu din fustiță, ăștia cade pe jos, că e proști. Și toată mâncăgăia o să casă asupra noastră, până la urmă. Dacă te-ai săturat de incompetente, atunci ar trebui să-și găsească servici, chiar asta fluf de care ai căzut tu pe jos, adică șefa Sofica, care e șefa incompetentelor, băi. Ai înțeles? Ai înțeles? Castelul mătii! Și castel! Dacă așa mă răscolești! Dacă nu te potolești, dacă nu te fac ciulama și mă fac terminul ciulama, băi, asta mă gata, cum mă măligă sau... Șeful, vedeți? În moment... Liniște! Ce v-am zis eu că pățiți dacă nu terminați cu circul? Păi dacă... Hai, fuga, marș la casierie și decontați acolo. Că dacă ne vine o colegă nouă, avem nevoie de fonduri de protocol, să o ajutăm să se integreze repede în noi. În colectiv am vrut să zic. Hai, executarea! Iar fusecuri, iar merendele, iar pateuri,
O să facă și asta, târchița, uite asta. Mai are breșile, urdă, o robotă. Nu încetezi, Chiorete? Da, joc cu părerea, mă, eco, mă, bivă. Băi, Gogule, să știi că o să am nevoie de o cameră profi pentru filmările de pe teren. Că doar cu camerele web nu pot să transmit de la mort. Acolo nu-i lumină. Adică, mă rog, e lumină, dar un pic așa de la lumânări. Și nu o să se vadă nimica, că alea sunt proaste, camerele alea web. Și de ce vorbești cu mine? Vorbește cu Cora, bă, că ea e șefa de producție. Dar vorbește tu cu ea, mă, că e gagică ta. Și cooptează și pe ea în echipa de la Funerar TV. O să fie șefă de producție și la mine. Sau ba nu. Ba nu, mai bine pe ea o pun reporter funerar. E drăguță și în felul ăsta creez așa o imagine, un contrast cu mortul. Adică mai înducim un pic imaginea. Imaginea aia de calitate pe care o să mi-o redea camerele ale voastre, a? Ce îmbărligător ești, mă. Bine mă vorbesc cu ea. Dar sper să merite efortul. Că dacă nu ți-ai adio de la colaborare... Și vezi că dacă te gândești cumva să-i tragi vreo țeapă, cum îți este stilul? Te înșelea marnic. Că aspectele financiare o să le discuți cu băiatul, da? Nu cu ea. Stai, mă, liniști că nu dau nicio țeapă, că nu-i nevoie, că o să câștigăm la bande de o să-i cărăm cu dricul, mă, adică, înțelegi, așa. Așa morți? Genială ideea să aduceți o înlocuitoare pentru Sofica, că se simte clar nevoia unei femei în secție. Cu ea aici o să fie mult mai ordine. Poponețule, tu crezi că eu aduc pe fata aia aici să mi-o transformați voi în menajeră, mă? Nu, șeful, dar nu în sensul ăsta am zis, în sensul de ordine și disciplină. Că dacă ea o să fie aici, o să ne fie rușine să ne mai certăm ca chioreții. Dar chiar, ia ziceți-mi mie, cine e? O cunosc? Nu, Și nu mi-a prezentat și mie să ne împrietenim? nu. Ce bă, nu-ți mai ajunge, Teo? Dar eu nu sexul ăsta am zis. Eu zic doar așa ca să mă pun bine pe lângă ea, să nu pățesc ce-am pățit cu scorpia blondă. Funerar TV? Da, ca să fie sugestiv. Să știe toată lumea că el transmite mormântări, parastasuri, privegheri sau cum se zic la plural, mă rog, chestii din astea care fac mega audiență. Și eu o să fiu responsabil cu partea tehnică, iar tu o să fii reporter funerar, adică de teren. Ce zici? Că ai nebunit, asta zic, Costele. Oi face eu parte din producția de film erotic, dar așa jos eu chiar nu mă cobor, să știi. Și nu pot să cred că tocmai tu, educatul, sensibilul, și cum mai vrei tu să zic, vrei să faci bani speculând cu cinismul era unor oameni. Bravo, mă! Ce pot să zic? Cora, mă, dar nu eu m-am gândit la asta. Să știi că asta a fost ideea lui Pupăză. El m-a rugat să vorbesc cu tine pentru că are nevoie să împrumute de la noi niște camere profi pentru când o merge pe teren. Și de-aia voia să te pună pe tine reporter funerar, ca să te convingă să-i le împrumut și când o avea transmisiune în direct. Vezi? Te-ai îndoit degeaba de mine. Trebuia să-mi imaginez că Pupăză e ciocul lactia după bani. E, da. Tu ești prea domn ca să adun banii din intersecții de la morți. Dar știi ceva? Lasă-l să-și facă postul singur. Noi nu avem nevoie de bani plini de lacrimi. Ok. Așa. În secție, haideți vă rog, eu nu mă mai fierbeți, nu sunt eu cel mai fidel și cel mai discret subaltern al dumneavoastră. Credeți că eu sunt să le spun la ăștia? Ce n-ai, nu, vă rog eu, haideți. Bine, bă, lingăule. Eu am angajată de la noi, de la centru, mă. Bine, e personal civil că se ocupă cu catering-ul, dar are toate datele ca să devină un cadru activ extrem de competent. E înaltă, frumoasă, craci lungi. Ca să poată să alerge după infractor, bă, la ce te gândeai? Păi nu, la nimic nu. Și dumneavoastră vreți să-i faceți un serviciu ca să poată să vi-l întoarcă și ea? Exact. Nu ți-e rușine, bă, poponețule? În sensul să vi-l întoarcă să vă dea ceva bun de la ea, de la catering. Așa, da? O savarină? Bă, porcule, prăjitura, șeful. Puteți să vă bazați pe mine, că eu o să vă sprijin de mersul. Sosul pătantișor, s-o anunț de peric. Ce sosul că o să-mi dăm pomană, că asta e înfrazată cu șofica mea și ni vorbă să o ajute. Mai mult, o să-mi iau una peste, cred că de nu mă văd, mă și măscărește a bătrână, mă... Cum fac să o ajut pe cireșica să-și păstreze postul? Gândește, Chiorete, gândește, Chiorete, gândește, Chiorete! Mai gândește dracu și invers, că te-au luat de cap pe partea asta. Hai, mă, prietene, că o mână spală pe alta. Eu fac un bănuț ca să nu fiu nevoit să umblu la depozitul ăla și să pierd dobânda. Și tu te faci cu un reporter de teren.
și cu o bocitoare profesionistă care să presteze la cadru. Că o să vorbim bălema să joace ea rolul. Că și așa îi place în ultima vreme să urle ca nebunași. Dacă se descarcă la cimitir, poate ne mai lasă pe noi aici în casă. Băi, Vandame, Da, oferta ta e foarte atrăgătoare. e speții. Dar, din păcate, momentan nu dispun de fond de salarizare. Am investiții mari, mă. Dar dacă aștepți până când apar încasările și achit investițiile, adică dacă lucrați gratis o vreme... Ce năchitroasă ce ești, bă! Singura transmisiune pe care o să o fac gratis și cu mare plăcere o să fie aia de la înmormântarea ta. Dar, de fapt, nici nu cred că o să existe așa ceva, că la cât de chitros ești, sigur o să te arzi. Ba, tu o să te arzi, ofticosule, că mi-aștepți degeaba moartea, mă, pentru că eu am genă longevivă. Mai bine pregătește-o pe a ta. Ce? Da, da, o să dai ori tu popii înaintea mea, mă, pentru că copiii, virgulă, crescuți în orfelinat, au durata de viață mai mică. S-au făcut studii. Așa că dacă vrei să ți-o transmit live, eu zic să-ți rezervi de pe acum spațiu de emisie, pentru că am o ofertă specială pentru tine, mă. Ai ofertă specială pentru mine. Să rămână, tanti. Să știi că am un pont pentru matale. Pupăză vrea să facă un post TV care să transmită non-stop în mormântări. Și evident că în afacerea asta blasfemicioasă l-a atras și pe Costelușa lui matale, că doar el e cu sculele și cu aparatura. Să vedem acum care moare primul, javră ce ești. Nu, cu matale vorbeam, tante. Eu ziceam că mă uitam la televizor, că e un documentar pe Animal Planet despre javre. Adică despre câine. Câine de aia, sălbatic. Adică, înțelegi, matale? Cu de aia care latră. Ai auzit, măi, puternicosule, că o să ne vină o colegă nouă? Dea lasă-l, bă, să se concentreze, să lucreze liniștit la dosarele astea. Ce tot îl pisălogie și îl sâcâi tu cu întrebările tale năroade. Ce vrei să greșească cu alea? Vezi că totul tu iei. Nu-i așa, dăruleț? Ai văzut, măi, ofticosule, că e interesat de colega cea nouă? Păi și de ce n-ar fi interesat? Că e și el tânăr, e frumușel, e organ, e solo. Nu? Zi-mă? Deci, interesat. Interesant. Băi, atunci vă las să continuați discuția asta între voi doi, ăștia interesații. Că pe mine nu mă interesează discuțiile astea în vânt așa și puerile, ca și că fiindcă eu am iubitică, vie, spre deosebire de voi, care parcă văd că tot pe la Manuela o să vă întoarceți. Eu am pe Teodora, măi, ofticosule. Da? Și după ce te ceri cu Teo, la cine rămâi? Noroc! Șeful, să trăiți cu respect. Pe unde sunteți? Că trebuie să vă zic ceva de maximă importanță și foarte urgent, bre. O să fie afacerea secolului. Că pe lângă banii pe care îi vor plăti snobii și maneliștii ca să-și vadă carcasele pe sticlă, o să încasez bani serioși din publicitate. Când scrii numele pe cruci? Nu, infantilule. Am contactat deja cele mai importante firme de pompe funebre din oraș și le-am propus să le fac reclamă de specialitate, mă, nu mai râdeți. Te pozezi în coșuțele lor? Auzi, nu te și îngropi promoțional? E infantil cum am stabilit. Ajunge doar să le laud produsele. Adică le voi da un fel de stele Michelin. Ce, mă? Michelini din alea, mă! Dar în domeniul funerar. Adică cei care apelează la firma promovată de mine o să fie siguri că coliba, virgulă, promovată de Pupăză, e cea mai bună, mă. Pentru că o voi gusta eu personal. Vinul de împărtășanie la fel, meniul de parastas la fel. Voi acorda certificate ISO pentru coștuge și cruci, mă. Adică, cu alte cuvinte, vei avea un departament complet de publicitate și marketing, nu? Adică cu tot acămul. Da. Păi tu știi cât costă asta, mă? Te bagă în faliment. Eronat, Gogoșarule, că departamentul ăsta să fiu tot eu. Adică voi face un fel de top al firmelor de pompe funebre în funcție de ofertele lor, mă, ce mai râdeți. Cine are cea mai generoasă ofertă e numărul 1. Gen, la un coșciuc plătit primești încă unul moca. Pentru când o să-ți moară și celălalt părinte. Ce? Sau, dacă n-ai rude de alea pe moarte, primești crucea gratis. Și tot așa.
Patronii și-au manifestat deja interesul pentru oferta mea și urmează să mă întâlnesc cu ei și să le prezint costurile pachetelor publicitare. Vezi că exact asta a făcut și ăla de la Zero TV și ghiși ce? Acum e la Răcorică. Mă rog, pentru tine n-ar fi o problemă că Răcorica o e aici lângă. Da. Să vedem dacă te lasă inima să-ți dai șpagă ca să ajungi acolo, chitrosule. Nu o să fie cazul, ofticosule. Taieți venele, mă. Asta nu. Mai bine așteaptă ca să vină aparatura, ca să pot să-ți transmit moartea și funerariile în direct. Și fac și promo cu tine. Eu te ce, șefule? Eu ți-o zic așa, de la obraz, tu-i supărat, nu tu-i supărat, pe vorba aia, ne cunoaștem de atâția ani, bre, că chiar am fost și colegi de birou. Dacă vă aduceți prost pe ta pleblețe, pe acilea, pe la septie, riscați să o pierdeți, bre. Cum să o pierd, Chiorete? Uite așa. Ha, să o omoare. Stai, bă, liniștit că nu trimite nicio misiune. Ea o să lucreze doar aici, pe birou. Adică la birou. Unde lucra aia, dar nu la asta făcea referință. Făcea referință că o să o pierdeți ca și parteneră. Că l-a provocat scârbaia de Poponez la o discuție pe pâine, pe doruleț. Și ăla a recunoscut ordinarul că ar cam vrea să însoare. Auzi, Mitocanu! Păi și care-i treaba? Asta e problema lui, vrea să însoare să fie sănătos. Sau vrea să ne cheme și pe noi la nuntă? Oricând e nunta, eu sunt în concediu la Căciulata. Problema lui, dar vezi că e și a lui matale. Că orice femeie visează a să mărita. Iar pâine multă e mai tiner și chiar un pic mai bine făcut ca matale. Și a zis ordinarul că i-ar plăcea una înaltă, bine făcută, frumușică. Înțeleg, dar lasă-mă că nu o fi dracu chiar atât de negru, nu o să pună el ochii chiar pe asta. Ne, ba, domna, și insist pe asta o să pui șeful. Că dacă femeia se ocupă cu catering-ul, însemnează că se pricepe la mâncare. Și cu mușchiulică să pricepe la mâncat, însemnează că îi unește o pasiune comună. Ea gătește, el mănâncă. Ea gătește, el mănâncă. Plus că femeile tinere vrea bărbați mușchiloși, nu cu burtă, gușe, picioarele X. Și ar mai fi câteva, dar mă opresc de respect pentru matale. Că ele superficiale, deci el visează la altele. Acum înțelegi de ce proastă păta fleblețea lui matale e pericolacilea la noi în secție? Auzi, măi, Chiorete, dar de unde știi tu că tipa aia pe care vreau să o aduc eu aici în secție e feblețea mea, că lucrează la catering, că nu i-am zis decât lui Poponeț? Aud? Bine, păi chiar de la el și știu și m-a rugat să nu spun, dar uite, n-am încotro și trebuie să spun treaba asta. El mi-a zis toată tărășenia de al dracu ce, de limba aia de viperă, a scuipat o travă către mine, numai așa ca să mă oftice, că căpșunica mea nu o să mai fie șefă de secție. Și vezi, tot așa afla și mușchilica. Vezi, din cauza lui cap de miel ăsta risc să-ți pierzi iubițica. Asta, dacă nu cari cumva, te luminează bunul Dumnezeu și te răzgândești să ne mai aduci prost până fleblețe la cine însățe. Îl omor. Așa să și faci, bre. De unde ai camera asta pupăză? Că parcă Gogu zicea că nu vrea să devină cioclu ca tine. Am închiriat-o, Vandame. Deci încă un motiv să stai venele că nu mai ai ce strâmbe să mai bagi. Deci adevărat, în alipatule, fără Dumnezeu și fără suflet. Până la urmă pui în aplicare proiectul la Diavolescu, televiziunea de mormântări. Și tu, cum ai putut, inconștientule, sânge din sângele meu e Flavius, să te bagi în proiectul ăsta diavolesc? Cum așa, mă, nemerdicule, să scoți bani din suferința omului care își duce părinții la groapă? Și te pomeni că și mormântarea mea vrei să o dai la TV-ul? Mă, Vica, ce ai? Eu n-am nicio legătură cu televiziunea lui Pupăză. Nu mințești! Că fără aparatura ta, profi, nu putea pilițatul ăsta să-și facă televiziune! Ah, deci m-ai mințit că nu te bagi în afacerea cu morți. Și încă cum? Cu cinism, privindu-mă în ochi. Coralina, nu te-am mințit, ăsta am mințit. Aia nu e aparatura mea. De ce ai mințit, mă, pe toată lumea, că eu sunt băgat în afacere cu tine? Zi, doftică că te-am refuzat? Cine a mințit, mă? Bă, tu ai inventat toată regia asta cu măta ca să dai zmarghela gagică ta. Măta-i măta! Să vezi ce mega film îți fac eu ție, Pupăzăiule. Te filmezi? De când îmi dorești să fiu și o actriță. Așa ca în film.
Bine, ta, poliția, că dar nu te altuiesc tot. Așa, tati, și acum dă-te mata un pic ca să-l iau doar pe el în curat. Dar de ce mă băgați ce pun ales? De ce? Ce e legea încărcat? Spuneți pentru ce? Ce? Pentru divulgare de informații confidențiale, poponețule. Sau mai pe înțelesul tău, pentru că ești țață, ai gura spartă și n-ai ținut un secret pe care ai zis că-l ții. De-aia. Hopa! Cum e cap de miel, toamnă? Cam răcoare, a? Ai grijă să nu te tragă cuarentul între gratile astea. Și zi lui Teodora, bă, să te aduc o căciulă de blană. Că mâine pe mine vine viscolul și tu ești în pielea goală. Ce nostim ești. Nu? Da. Auzi, băi, Dorulețule, pe tine nu te bate, mă, gândul să te așezi și tu la casa ta? Să știi că promovezi mai repede dacă ești căsătorit, că prezinți garanții morale. Așa dacă ești un terchea-perchea fără responsabilități, nu mai promovezi cât e hău. Știu, șeful, dar momentan am alte priorități decât însurătoarea. Vreau să îmi consolidez și eu poziția profesională. Că dacă mi iau o soție, o să mă distragă de la treburile de servici. Știți cum sunt femeile, vor una, alta. Plus că însurătoarea e treabă serioasă, șeful, nu să faci așa de pozi pe alta. Trebuie să aștepți momentul oportun. Serios? Da. Bă, tu devii mai înțelept pe zi ce trece. Vă mulțumesc, șef. Și sunt mut de uimire că tu nu vrei să avansezi. Ba, vreau, șeful, dar când o să fiu pregătit, adică competent, nu de pe urma căsătoriei. Că dacă ajungi sus când nu ești pregătit, ai căzut de acolo și prea te faci, mai ales la greutatea mea. Vreau să avansez pe bune, după o testare minuțioasă a aptitudinilor. Bravo, mă! Deci m-ai mințit, Chiorete. Fostul candidat la președinție Bubă Zăge Grigoraș a făcut infart. Cauzele acestui incident rămân încă necunoscute. Ce-ai făcut, pitule? Păi dacă crezi patroni de la filmele de pompe funebre, minciuna și se retrag din afacere. Te omor, Stai. De fapt, de ce să mânjesc eu mâinile cu sânge spurcat de trădător? Te dau afară din casă. Cum să mă dai afară de casă? Pupăză, iartă-mă, mă! Iartă că eram și eu supărat și am cedat nervos, că o duc rău cu banii, n-am un loc de muncă. Hai, mă, te rog eu, iartă-mă. Uite, promit că fac orice. Ai zis orice? Orice. Orice? Orice. Păi atunci o să joci rolul mortului în coșciuc la prima transmisie a postului de la o mormântare. Păi, nu o să fiu recunoscut? Că o să mă vadă lumea pe stradă viu. Că lumea mă cunoaște, dar am fost primarul orașului. Da, mă, da, e promo. Deci o să fii imaginea postului. Și mă plătești? Hai că glumeam. Da, nu mă dai afară din casă, nu? Hai, mă povestea că tu ești om bun și afară e frig. Dacă era altul care nu era bun, mă dădea afară din casă. Dar tu mă ții aici, la căldură, și mă las să mă uit la televizor și îmi dai să și mănânc. Bine, mă! Că sunt eu om bun. Să trăiți! Patria mă cere! Deci care va să zică așa, băi, Pinocchio rural? Îmi indruși tot felul de povești de adormit copii și pe urmă dai vina pe poponeță, Dar nu te-ai mințit, bre, șeful, să n-am pe ăla măcar. Păi de unde tragi de amiaz să fi știut eu de fleblețea lui matale de la catering, dacă nu chiar de la poponeț? Că doar nu vorbești singur până somn sau pe acelea pe culorile seții. Chiorete, știi foarte bine la ce mă refer. La ce? Nu face pe prostul. La povestea aia stupidă cum că mușchiulic ar vrea să se însoare. Bă, ăla nici n-are de gând. Na, zise? Va, fraierii, șeful, vă rog să mă iertați pentru expresia asta, dar v-am mințit pe față, așa, fără pită jenă, cu talent. Că ați auzit că vrea să bage pe bunăciunea, aduce spacilea pe secție și acum se dă dintre la nici usturoi n-a mâncat, nici gura nu miroase. Dar, de fapt, el va întinde o capcană. Chiorete, fii atent că ești pe gheață subțire și se poate rupe și apa e rece. Presimt că vrei să-mi torni iar o minciună gogonată, dar o să fie ultima, bă, că după asta te duci direct la casierie. Dar nu niciunul, șeful, jur. Face pe dezinteresantul ca să vă facă să o aduceți pacilea până seție. Și cum apare bunăciunea? Hați! V-am fășcat-o și v-a lăsat-o și gravidă. Și după aia faceți...
Ăsta e un par și jumătate. Ce mă, mușchiulică? Exact, Du-te, bre. bă, de aici, bă. Nu credeți? Nu. Ia dați bre un test dintre la de IQ, ca să vă convingeți. Păi stimata alea, ai idee că-l caută ea de la NASA pe fiecare zi cu ala de sarmale să le rezolve și lor niște careuri de-alea de soducu? Habar n-ai, la doctor îi recomandă 6-8 pâini pe zi, tocmai de-aia ca să-l mai prostească, ca să nu ia IQ razna, că prea s-a dus în sus. Știi ceva? Are un IQ atât de mare, dar nu că e mare, e gros în bază, bre. În ce, mă? În baza 2. Banghești matematică sau vorbesc cu proștii? Cu neavizații. Doruleț, ia completează-mă testul ăsta. Dar fii atent, să nu te grăbești să răspunzi la toate întrebările, da? Da, să trăiți. Mamă, mă testează pentru avansare. Nu zici că o fi venit și momentul meu? Bă, am zis să nu te grăbești, ești surd? Dar nu mă grăbesc, șeful. Dar de ce să fac pe prostul dacă știu? Nu faci, a? Gata. Ăsta chiar nu e prost. Incredibil. Las că te aranjez eu. Vă mulțumesc din suflet, șeful. Dar ce lecție e asta? De actorie. Și încă una dintre cele mai importante, că vă pregătește pentru cel mai fericit moment al vieții voastre, moartea amantului bogătan. Deci, trebuie să învățați să jucați durerea și să vă ascundeți bucuria nemărginită că ați scăpat de hodorog. Că dacă se prinde familia că sunteți prefăcute, adio moștenire. Tata, ăsta nu e Van Damme? Săracul, de ce a murit de tânăr? Îi mai putea fi folosit. De ce ai, Doamne, bărbații buni și lași numai ciurucurile? Săracul! Așa. Excelentă interpretare, magistral. Continuați, mai cu patos, mai cu... Ce s-a întâmplat? Mi-a făcut bărbatul! Van Damme! Voi ce jelis fă? Erați cumva amante secrete? Morțile! Emma! Doamne, ce m-a speriat, ce vezi de țipați așa? Vreți să mă moriți de inimă? Nu sunt mort, eu joc un rol. Vai, idiotule! Eu? Puteam să mor de inimă! Sau și mai rău, să pierd sarcina! Sau asta urmăreai de fapt? Și ai mă, pisica? Să nu-ți mai dai banii nenorociți pentru bebelașul meu! Bă, tu așa chitră nemernic ai ajuns cu familia ta! Cum să fiu? Mă că ajung să dau utilitate coșciugului! Lăsați-o că e bine să știi și o lecuță de bătaie. Ce, mă? Pentru situațiile extreme, când văduva nu știe că bărbatul are amantă și vrea să vă omoare aici, lângă catafalc. Că de la gelanie la bătaie nu e decât un pas. Ține-ți-o! Dați și voi! Dai din gură că te-au mort! Dai, rupe-i țurca, dai, să trăiți, să trăiți! Doruleț, dăm raportul la care lucrezi pentru centru. Poftiți. Ce e asta, mă? Ce să fie, șeful? Cuvântul vă muiesc. Că dosarul ăsta e despre șpăgile cerute de vameși de la toți turiștii care intră în țară. Și au cerut și de la unul din șefii poliției care revenise omul din concediu și era civil. Că vameșii ăștia n-au mamă, n-au tată. Vă muiesc pe toată lumea. Știu ce înseamnă cuvântul, dar nu despre sensul lui te întrebam, ci despre formă. De ce ai lăsat, mă, pauza asta între vă și restul cuvântului? Nu e nicio pauză, șeful. E scris legat, uitați-vă. Bă, tu mă faci orb? Ce ore te ia zi tu, mă? Puțintică distanță între vă și restul cuvântului. Mă scuzați, e de la mici. Cu tot respectul, șeful, dar nu cred că Chiorete e în măsură să-și dea cu părere despre chestiuni de vedere, că nu recomandă nici numele. Vă rog să-l întrebați și pe Poponeț. Agentul Poponeț e în arest, deci nu mai are atribuțiuni și nici n-ar conta părerea lui, pentru că dacă doi îți spun că ești beat, te duci și te culci. În arest! Dar de ce n-are șeful? Că la o atelie scumă. Mă scuzați, tot de la mici. Ca să te înveți minte să nu mai scrii obscenități în rapoartele oficiale. De-aia.
Păi, dar nici n-am apucat să-l duc la centru, șeful. Deci careva să zică voiai să-l duci personal la centru. Ca să te întâlnești cu feblețea mea, să-mi o agăți. Marș și n-are butoi de testosteron. Marș! Marș, mă, adică butoi de untură, ce ți asta ești. Mișcă, mă, mișcă! Și o să mai ieși de aici când nu o să te mai dai la femeile altora. Femeile altora? Bă, tu nu cumva l-ai mințit pe ăsta că vreau să mă dau la gagica lui? Exact, asta ai făcut. Că de-aia m-ai întrebat dacă vreau pe tipa aia nouă în secție. M-ai sabotat și pe mine ca să nu stai singur aici în arest. Bă, nenorocitule! Nu, da, te rog! Câte pizza îmi dai să nu dau? Zi! 3. Și cu asta? 5. Și ciobănașul început să strige iarăși după ajutor. Și striga, dar nimeni nu mai venea. Fetelor, eu pentru a mea oară știu povestea asta. Nu te ambala că nu-ți face bine. Da, și asta este una dintre primele lecții despre cluburi. Când cineva îți servește o șampanie scumpă, Nu te ambala! Chiar dacă portofelul pare gros, nu te ambala! Fetelor, eu vă mulțumesc pentru ajutor, dar aș prefera să rămân singur acum. Poate apare iarăși nebuna și cine știe ce, Doamne iartă, o mai crede. Parcă e sărită de pe fix de când cu sarcina asta. Uitați-vă și voi ce hal arăt. Mi se pare normal să trăiesc cu nebuna în casă? Nu cred că ai făcut-o pe profa nebună. eu cred că o meritai cu vârf și îndesat. Profa știe ce e bine și ce e rău. Nu pot să cred cât de temeinic v-a spălat creierii. Să știi că eu mă spăl singură pe păr. Opa! Opa! Ce avem noi aici? Ești bine, Van Damme? Da, pisica, sunt foarte bine, dar să știi că nu e ceea ce pare. Fetele doar m-au ajutat să mă bandajez un pic și atâta tot. Lasă că te știu eu. Cum s-a descurcat fetelor? Păi... Foarte bine. A fost cam răutăcios, profa, să știi. Adică am făcut exact cum ați zis, dar părerea mea este că a picat testul. Testul? Ce test? Te-am testat să văd cum reacționezi în caz de forță majoră. Tână țeapă! Dacă nici măcar nu m-am atins de ele, da? Ți-ai luat o mare țeapă! Nu tu ți-ai luat o mare țeapă, că știam că nu o să faci nimic. Nu flirtul era obiectul testului, ci bârfa, mă! M-a bârfit, fetelor, m-a bârfit? Citez. Nu! E mai nebună. Dezaxată. Poftim? Sărită de pe fix. Hai, mă! Spălătoare de păr. De creieri! Ești mai bârfit, nemernicule. Mulțumesc mult, fetelor. Ați crescut în ochii mei, dar acum degajați terenul, că am un pic de treabă cu soțul meu. Hai, mai repejor! Pisică, să nu dai tare, te rog eu! Fetelor, mai rămâneți un pic! Pisică, nu mai da! Săracul, așa frumușel și cu atâtea probleme. Nu știu cum rezistă profa cu el. Dar ce contează? Important e că suntem mai înalte. Fete, tu n-ai auzit că profa a zis că am crescut în ochii ei? Dar oare cu cât? Păi hai să ne măsurăm. Hai, fate, hai. Știi ceva? Are un IQ atât de mare, dar nu că e mare. E gros în bază, bre.